Salut și bine găsit la un nou lucruleț pe canalul acesta, se numește Counter-Strike Portable și hai să jucăm o mapă. Cred că să leg asta. E un joc destul de bun, spun eu. Hack, sunt baște. Modul ăsta e cu zombie și pe aici. Shit. Sunt destul de... sunt singur! Fuck! Fuck! Sunt singur. În 4-1. Grenade. Așa. Secvența de autodistrugere. În câteva minute peștera va fi distrusă. O să aveți destul timp să vă capturați pe mine sau să vă salvați fragii, dar nu pentru amândouă. Fac. Mă lăsă doar să... Bă! Ronda 1 de be fac. Scoate 4-ul. Că aici te bagi și cu teroriști și cu zombie. Shit. Fuck. Fuck you, man. Shit. Fuck. Slap it up, bitches. Slap it up, bitch. Maestrul de joc e încă liber. De acum încolo să fim atenți la misiunile false de salvare. Asta nu a fost falsă. I-am salvat pe ei. Au dublat în limba română Richard Balint, Paul Zurbău, Sebastian Lucu, Sorin Ionescu, Anca Sigmirian, Lucia Rogoz, Adrian Moraru. Traducerea și adaptarea Herariu. Regia Ion Ruscuț și Adrian Moraru. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI. Fuck, I was on. Fuck out! Oh shit, ce n-am armă. Că nu mai pot să-mi cumpăr. Fac unități. Ha, bă, ce ai? Bă! Ok, hai să ieșim de pe server. Oh, fuck, mai am puțin bani. Să încercăm un classic SpongeBob. Hai să vedem cum este. Ok. Ăsta. Weapons. Fuck. Stai.
Ok, continue. Și nu uitați, dacă vreți să continui cu acest joculeț, lăsați like. Mă arată lumea la SpongeBob sau. Și voi face chiar mai multe moduri dacă vreți. Bravo, băieți! Ca 4 tău. Fac. Eu acum nu mai pot să fac nimic până nu termină ăștia. Bravo. Ăsta a făcut potos. Dar și în 4-1. Ce-s mă ăștia? Hai la desene de acolo. Haide. Oh. Mi-a dat el, omul. Uite, vezi? Da. Asta e puiul. Păi dacă ai în 4-1, logic că îi faci fotos, da. Am băgăniți. Stai că ăștia s-au luat la mine. Nu sigur. Cum creăm case noi? Stai. Aha! Ce? Nu-mi place mapă. Cam grea. Ia vină mă să văd dacă mai tupeu. Ce chat cu shotgun, i-am făcut frage. Sau mă, cam 47, asta am fost cu prima în viață. Oh, m-a luat ăsta pe la 7 și m-a luat pe 47. Bă, dar trebuie să ascult să faci tare, nu? Nu, scuze. Terorist, mă. Cu o lovitură în cap. Dar ce vrea să zică bomba? În fine, doar un pic mai șoc. Bravo, boss. Let's go, let's go. Uite. În fine, cam atât.